Te iau iar. M-am hotărât, iubita mea, fie. Tu o să-mi fii din nou soție. Nu trebuie să spui multe mie, inelul drag iar ți-l voi pune ție. Te iau este cadoul meu în dar. Ne vom iubi ca doi nebuni, iar nu vei simți o diferență măcar și nu va fi chiar deloc așa rar. Te iau iar, iubita mea nevastă, caldă, deșteaptă și frumoasă. Aștept să vii în casa noastră. Flori să aduci zilnic în glastră. Te iau iar, iubirea vieții mele. Iar să ne iubim printre stele. Plutim la un metru de pământ, de mână cu tainic legământ. Să te aud în fiecare noapte, cum de iubire îmi spui șoapte. Vei fi iar nevasta mea cu acte, cea mai perfectă de departe, iar vei fi tu cea mai îndrăgită, venerată, respectată și iubită. Iar îți voi fi de mare ajutor. Acum îți jur că până mor voi fi al fericirii tale autor, al inimii tale unic creator. Te iau iar, o, ce mare bucurie, an mulți numai la noi să fie, cu iubire fierbinte și sănătate, credință și noroc în cele toate. Vei fi cea mai invidiată, vei fi iar a mea nevastă. Numai tu vei fi cu mine, mor și dușmanii de bine, iau inelul din dulap acum și pe degetul tău iar îl pun. De nou mai intra cu săpun, te iubesc eu, vreau să spun. Ce rost mai are să caut în van? Tu ești aleasa mea, an de an. Dau la o parte orice paravan, doar pe tine te văd la volan. E normal și e bine să fie așa. Cu nimeni eu nu te voi înșela. Spre fericire la bine și la rău, vom merge împreună mereu. Niciodată eu nu voi mai uita lacrima ce din ochii tăi curgea, când mă vedeai între mișei, între cei mincinoși și cei răi. Te iau iar, să știi, și pentru asta ai fost lângă mine, la năpastă, tandră, dar fermă, ca o nevastă. Ai crezut în mine și, în adevăr, te pup dulce și o floare în păr. Iubirea-mi albă, floare de măr, nu ai crezut otrăvite șoapte, la telefon spuse noapte. Nu ai crezut întrucate mesaje,
în multe conturi false și colaje inventate de o minte spartă. Pe noi doi n-o să ne despartă. Pentru tot ce ai făcut, te iau iar. Ai adus alinare în atâta amar și pe fata noastră iubită în dar. Sunt mândru de tine, te iau iar. Nevasta mea, e iarnă grea afară, vânt și ger. Fulgi de zăpadă ca din cer. În casă, sobele de fontă frig, pisica de frig s-a făcut covrig. Ard lemnele cu mare vâlvătaie, cărbunii aprinși, frigul înmoaie. Sunt câteva zile până la Crăciun. Ai făcut cornulețe cu magiun. Și ce-ți venit ție deodată? Ai ieșit în oraș pe înserat. În pardesiu, la gât, cu năframă, în cap căciulă mare de blană, roșie la față, de vânt și de ger, fulgi de zăpadă, topiți efemer. Căutai cărți bune prin librărie, exact cum îmi plăcea și mie. E iarnă afară, eu singur acasă, de ger și zăpadă nu-mi pasă. La bloc, toate caloriferele reci, părea că așa vor fi în veci. Eram, amintesc, în sesiune. La ce obiect mi-e greu a spune. Un fel de vacanță de iarnă, cu frig și cu multă zăpadă. De atât am învățat, lucrat și citit, pe înserat eram deja obosit. Și am decis și eu, ca oricare, ies și eu la o mică plimbare. Deși îmbrăcat cu palton și în bocanci ca un domn, în față bătea crivățul aprig și de frig îmi venea să strig. Am intrat unde îmi plăcea mie, la cald, în aceeași librărie, căutând cărți bune prin rafturi, te-am văzut închisă, la nasturi. Un zâmbet amplu mi-ai afișat, m-a încălzit, nu m-a deranjat. Reflex la zâmbet am răspuns, erai deja un mister de pătruns. Apoi am dat de doi ochi căprui, ce acum nu furau inima oricui. Cartea însă o clipă m-a distras, ai dispărut, singur am rămas.
Am lăsat cărțile, am lăsat tot. Cum puteam fi atât de idiot? Am ieșit repede din librărie. Afară la ger, zăpadă și urgie. Măcar un semn de ațidație. Nu era nimeni până în periferie. Și trist m-am întors în galerii. Urcând treptele încet la etaj, îmi ziceam că n-am avut curaj. Ca un papă lapte sau iaurt, din prima eu te-am pierdut. Nu, tu pe ușă ai apărut. Direct spre mine tu ai venit. Noi doi din nou ne-am întâlnit. Paci, ce cauți? Te-am întrebat. Ce ai răspuns n-a mai contat. A fost frumos ce a urmat. Iubire mare ca în povești. Am așteptat un pic să crești și în iarna aceea mare mergeam peste zăpezi. Nu mai făceam cărare, nu-ți venea să crezi. Quasimoda. Stai cu chipul tău drag pe pieptul meu. Îmi șoptești de iubire și că va fi mereu. O mare fericire în inimă și sufletul tău. O mare împlinire a ta și altfel îți va fi rău. Stau și ascult cuvintele-ți de dor aprinse. Te sărut tandru pe ochi cu luminile stinse. Simt gustul gurii tare dulci și larg deschise, mirosul pielii tale pe așternuturile întinse, ești demodată, cam săracă, dar curată. Nu ești frumoasă, pot spune chiar urâtă. Nu te ruga de mine, la nimic n-ajută. Nu te mai pot iubi așa mică și slută. Semeni cu personajul Quasimoda. S-a dus timpul când străluceai în stele. Azi ești planeta moartă, rece, între ele. Azi ești un antidot cert al fericirii mele. Mă doare capul când te văd, mă dor măsele. Cu Quasimoda nu ies nici în vis la braț. La o plimbare la munte, la mare sau oraș, am standardele mele, eu nu fac grabat, nu stau pe Facebook, mereu l-a agățat. Cu Quasimoda n-am eu ce să fac. E mult prea mult, mai bine mă arunc în lac și fac ca un broscoi mare verzui, oac-oac. Sau ca un bou ce vine de la adăpat, de mult odată nu erai pocit așa. Cam urâțică și grăsuță, dar mergea. Ce e cu tine, spune-mi, e ceva? Ți-e foame, ți-e sete, ia și bea. Ți-e inima îmbătată de marea ta iubire? Ești bolnăvioară sau ai lipsă de fericire?
Văd cum îți râde chipul trist al tău, când mă privești și mă dorești la greu. Când mă visez în fiecare noapte și toată noaptea nu dormi, auzi șoapte, deschizi mereu un ochi și mă privești. M-ai săruta mereu și tare, dar nu îndrăznești. Pe făt frumos al tău din somn să-l trezești. Cu vocea ta groasă de mumă din povești, pe care și la copii eviți să le citești, cu toate lucrurile astea ai un atu al tău. Văd, așa este, nu-l pot schimba, va fi mereu. E ceva magic, antic, ce e și în sufletul meu. Mă simt atins profund și îmi pare rău. Ești umbra mea și a ceea ce ai fost odată. Văd, mă iubești mult, dar nu vei fi soață. Ești mult prea mincinoasă și ai făcut o lată. Tu strici gustul bun și la o super ciocolată. Cum eu, așa, în alt sportiv deștept frumos, să mă cobor la Quasimoda, nu pot așa de jos. Culori. Scumpă ești, ca-n povești, dar greșești și te amăgești. Scumpă îmi ești, mai ca-n povești, tu nu-mi greșești și îmi dai vești. Răsună mare, adie boare, îți râde zarea. E învâltoarea nemărginită și neîntâlnită, plutesc pe ape, pe câmpuri curate, curglin pe spate, pe ape sărate, plutesc în ceruri, de 9 niveluri, în mii de culori, între 2 sori. O iau spre vale, cioburi de oale, plutesc în aer, câmpuri de aur, miros de grâu, roșu de mac, jos la pârâu, vieți se desfac. Unii uac-uac, alții pac-pac și amândoi, în ăst noroi, uităm de noi, plutim în ceață. Nimic în față, plutim pe spate, pe râuri curate. Uităm de ceață, uităm de viață, de viața noastră, pasăre măiastră. Ceasul s-a spart, dar face tic-tac. Your birthday, I love you twice. I love you very much, my lovely wife. More than other days, sweet half-life. Soon is your birthday, as you know. You are the star of my life show. You are the blowing of warm wind. You are more sweet than sun, I think. You are the my past I keep in mind.
and my sweet moments of all kind. Your birthday, I will love you twice. Like time when we made love nice. Seeing the rainbow above our heads. Seeing the stars above our beds. Feeling the deep love in our hearts. Love once, love twice, love starts. Love moments when we're feeling high. I close them all in my head and hide. To give you them all on your birthday. In every new year, new month, or day. Every September, June, April, or May. I love your birthday, I love you twice. Doing all things so sweet and nice. Your hands are blessing of the God. Body first wonder, nothing to add. Your eyes, I'm deeply lost in them. Sweet lips, I kiss them hard, and then, feeling so high in our blue skies, feeling so high in colored stars, feeling so good here on earth, in our love, every moment worth. Your birthday, I will love you twice. Twice, I will tattoo you with the true. Twice, hidden faces in one slice. Twice, masks you wear are not you. Your birthday, I will hate you twice. Adamantia. Life between earth and skies. This antique brave nation Greece, sometimes ago, gave birth a lovely little girl, as many of you know, princess of them all, sun, rain, earth, skies, and snow. Countess of air stars, flowers, and roads, nobody go. Zeus named this special girl child Adamantia, gave her bright beauty, also secret of synergia, gave her keys of sports, arts, of the vocal music, of human care, disease, and of medicine science. Aphrodite blessed Adamantia to be sexy and chic, always to be smart, high fashion, in convergence. Kratos made her beautiful legs you want to eat.
stronger than inox steel, elastic, impossible to beat. Her gracious arms are flying high as human wings. Adamantia is first to skies. From earth nobody wins. Her beautiful shapes body in perfect equilibrium. Make crowds of citizens laugh or cry in delirium. Her eyes and smile expressions of inner grace make diseases of whole society fall in disgrace. I was a lucky boy with curly hair, talented, smart, strong, tall, and fair, who won Adamantia Golden Heart. Same beauty live legend of the art. Get her for life, wife, mode smart. She kiss me always on every part. Kiss my curly hair or my eyes pair. When we make big love on chair. Kiss my entire body and my back. Feeling like fire, feel like a stack. Have no escape in her flying arms, around my body and caressing me. Must fly with her kissing her legs, being as hot as Adamantia can be. Together we fly from skies to earth, then back to skies. We feel no hurt. Something Adamantia did all the life. Now she do this with me as lovely wife. Being rhythmic gymnastics champion, who is Adamantia husband, who won, who get her heart some years ago. Now hand in hand, everywhere go. I won all her beauties and warmth. Her sporty body I breathe all days. Her sweet and spicy mouth and lips. Her deep true love, nothing like this. With red flowers on her curly hair, I feel love with honor and proud. I feel her, hot I feel the love cloud. I feel clear Adamantia love loud. We day by day fly to skies, one perfect jump are our lives. Adamantia is my perfect wife. Love me as edge cutting knife. May me happiest man under our skies. See colored stars and colored dreams. Exploding in a rhythmic parallel universes, I feel deep quiet, color creation spaces. I see color red, Adamantia wear on head. I see color green,
On field she above flies. I see color blue of ancient seas or skies. I feel color white. Adamant loves more. I feel her love as perfect wife life sure. Even if white, always will be not a color. Adamantia is always my perfect lover. Wireless. Oh, I live now wireless. It's my love I ever miss. I tell you, my love, this. I go now to drink anise. Ne-am născut toți wireless. Am crescut și ne-am ales. Am învățat să fim best. Am crescut și am cules. Floarea vieții, tot the best. Toată ziua ne jucam. Toată ziua alergam. Făceam sport și înotam. Ne plimbeam și apoi iubeam. Eram wired, ne șopteam. Vorbe de amor spuneam. Noi aveam și telefon. Analogic și avea ton. Numărul, când îl formam, era scurt și zgomotos, ca dintr-o râșniță scos. Dar tu dulce-mi răspundeai și în inimă-mi intrai. Vocea ta caldă, iubită, mă îndemna la ispită. Ne auzeam și cu vecina, cum îi turuia mașina, de spălat cu roată mare, rupea rufele în fuioare. Ne auzeam și cu băieții, care ascultau pereții. Ne auzeam și cu eterul, zgomot ne bruia creierul. Eram wired, însă happy. Dimineața nu beam capi, aveam toată ziua tonus. Flori nu mai sunt pe balcon. Nu-ți mai simt sărutul umed. Tinerii au fizic șubred de atâta wireless și atâta joc Tetris. Facem sport băgați în pat, pe tabletă sau pe smart. Ne iubim pe internet, ne șoptim la clarinet. Bem cola și cafea și notăm în pijama. Tineretul e anemic. Wireless este endemic. Radiații avem toți. N-o să mai avem nepoți. Viața noastră-i wireless. Nu sunt happy, ci sunt trist. Degeaba mii de culori pe ecrane smart cu flori, tonuri de apel de mori, wireless nu-i pentru noi. Elinida, de 8 martie, draga mea. De 8 martie, draga mea, să-ți fie caldă dimineața.
să-ți fie frumoasă viața, să-ți fie luminoasă ziua, tu ești draga mea stea, ești fierbinte iubirea mea, floare albastră dragostea. Numai eu te văd așa, ești nufăr din ape ieșit, ești tot ce mult am iubit, ești tu și mă faci fericit. Deci, mamă, m-ai născut, prunc iubit cu suflet mut. Deci, soră, m-ai ferit, deci e rău și învrăjbit. Deci, aleasa inimii mele, m-ai dus direct către stele. Deci, vara mea iubită, ne jucăm și într-o clipită, eram de mână cu Afrodita, cu zeița frumuseții. Dispăreau și toți pereții. Când făceai o vrajă tare, mergeau elfii la culcare. Orici toți plângeau de bine, că tu ești acum cu mine. Lara Croft trăgea săgeți, din priviri nefiind pereți, direct în inima mea, unde-i numai draga mea. Și apoi cald, duios, spunea, ce, eu nu-ți pot fi iubita? Ce, eu nu-ți sunt hăzărita? Ia tu arcul cu săgeți, că tot nu mai sunt pereți. Trage unde-i știi tu bine, nimerești mereu în mine. Lasă arcul cu săgeți, hai ca să vedem, mă întregi, la 1000 metri plat, că îmi parcă am supărat. Hai plutim spre țărm ușor, că eu nu mai respir, mor. Unde te grăbești așa? Nu-i o alta în fața ta. Doar eu sunt în viața ta. Sunt în stânga și în dreapta. Ne oprim, e caldă marea. Ne iubim, e aproape zarea. Ne alintă adierea. Ne ia din suflet durerea. Mă ridici și mă cobori. Sunt o mare de fiori. Nu mai sunt eu aici. Mă cobori și mă ridici. Ce minune, ce culori, e plină marea de flori. Vântul s-a oprit deodată de iubirea ta curată. Și în marea de fiori, dintre atâtea flori, te-am ales numai pe tine. Să te iau acum cu mine. Din minunea de culori facem drum până la nori și din marea verde-albastră facem roche de mireasă. Și apoi nuntă împărătească, toată noaptea o să țină și încă o zi lumină. Ce iubire minunată! Nu aș fi crezut că toată iubirea asta ta mare o să-mi intre numai mie, dintr-o mie de săgeți, în camera fără pereți. Half-Life, te văd. Trăim urgii, trăim vremuri ciudate. Foc pe pământ, foc în păduri, bătrâni adulți, copii salvați de ape, foc aprins de criminali ori de călduri. Mergem la mare în luna mai și iunie. Ce frumos e afară, tu-mi spui mie. Ce caldă-i marea și ce apă curată, așa pură, nu am văzut-o niciodată.
Marea noastră neagră îi parcă verde. Numai cei mici la stat nu o pot vede. Plaja nouă e mare cum ne place nouă. Nu sunt oameni, o împărțim în două. În partea ta de plajă și de mare, ne iubim noaptea și soarele răsare. Pescărușii smartori, la a te-a grea încercare, n-au mai văzut nici ei așa iubire mare. În partea ta de cameră și pat, vin numai eu, te iubesc până cad lat. Te iubesc, Tandru, dar tu mă faci șahmat. Aș mai mânca ceva, dar nu neapărat. Mai bine mor de sete decât să plec din pat. Inima în mâini toată noaptea mi-ai luat. Noi nu am împărțit numai plaja și marea. În două bucăți mari până se termină zarea. Noi nu am împărțit numai camera și patul. Nu facem zgomot să audă tot orașul. Noi am împărțit frumos în două viața. Atât de lungă când ne-o duce ața. Și acum îmi faci cafea dimineața. Îmi faci apoi suc la robot de grefe roșii. Mă simt de 20, nu mă mai simt ca moșii. Te fac șahmat pe bune, nu pe șotii. În partea ta de viață e cer albastru, infinit. E tot ce am mai scump, tot ce am iubit. E partea mea de plajă și de mare. E tot ceea ce mă mai ține în picioare. Sunt nopțile cu mii de stele colorate, zilele ce le veghezi pentru a nu fi deșarte. Sunt clipele de fericire și de bucurii, cu zecile, cu sutele, cu miile de mii. E partea mea de cameră și pat, al tău cu drag soț și iubit băiat, de grija căruia ai suferit, te-ai alarmat. M-ai îngrijit la greu, viața mi-ai rădat. E partea mea de viață în lumina albă, înconjurată de culori, ca la o albă. În partea ta de viață este briza mării. E linia orizontului, e bunătatea sării. E aerul marin, umed, curat al zării. Tu ești regina mea, ești viitorul țării. Pe partea mea de plajă și de mare, sunt mereu singur și în așteptare. Ce nu mai vii odată? De ce nu mai vii oare? Doar ai venit odată la însurătoare. Hai, dă mâna ta, nu te mai eschiva. Nu vezi ce viață ai banală și anapoda? Îmi ești promisă chiar de tatăl tău, care înainte de a muri a pus pe capul meu coroana țării tale, împărăția marelui zeu. Iubirea ta divină nu o să-ți pară rău. În partea mea de cameră și pat ești tu. Nu vei cunoaște alt bărbat. Te aștept, regina mea, la măritat. Regele tău, înalt, deștept, frumos și talentat. Alina.
Alina, ești frumoasă. Alina, ești mireasă. Minunea mea aleasă. Și o fată de casă. Alina, hai odată, iubirea mea curată. Dă mâna ta îndată și hai la ciocolată. E numai lapte miere, noaptea plină de stele. Cânți și te joci cu ele. Eu uit de ale mele, mă săruți foarte tare, mă strângi în brațe tare, mă faci să mă simt tare, mă culc numai pe tare. Nopțile-s luminoase, parcă-s din magic scoase, zile-s așa duioase și clipele frumoase. Zâmbetul tău e aer și ochii tăi sunt cer. Chipul drag juvaier, buzele dulce mister, îmi plac formele tale, lăbuțele în sandale, ce tot le plimbe agale, nu-mi e deloc moale, să te tot văd în blugi, ba strâmți, ba clăpăugi, ba rupți, ba trei sferturi, cu inimioare și sfori, sau multicolore flori. Îmi plac rochițele tale albe, ești floarea mea între nalbe. Să-ți spun bună dimineața, să te sărut pe toată fața și apoi să te iau pe sus, să ne iubim până la apus, să uit și ce aveam de spus. Alina, floarea mea curată, albă și dulce parfumată, ai fi nevasta mea odată, nu mai e timp ca altă dată. Tu o să cânți cât vei dori, doar n-ar fi prima oară, și dacă te vei plictisi, o să devii profesor. O să înveți să cânte pe copii, așa frumos cum numai tu știi. Ei toți or să te îndrăgească, și în canto o să te iubească. Și printre ei or fi și ai tăi. Sper că n-or fi cei mai răi, așa cum și tu, draga mea, Alina, primă și frumoasă stea, ai învățat canto în ai tăi zori, de la alți iubiți profesori, pe tonuri dulci acute și imposibil modulate, să le alin sufletele curate, bucuria muzicii în toate, căci norocoși vor fi copiii tăi să aibă acasă profesori. Alina, la mulți ani, acum la început de an, să ai iubire și mulți bani și eu o șoferiță la volan. Noi lenți, unser larm und schweigen. I will touch you deep in silence, hard and soft with noilence. Must feel no regrets, no offense. We made love in our residence. I touch you all days and nights, all evening to morning sun shines. Our love we kept all nights bright. We hear the noise, we see starlights. We hear the silence of our lives. You promise me big love, not lies, and that you lift me among the skies, where flying birds write our names. Touch you anywhere you want so much,
You never been so graceful and such lovely from one man woman branch. You are old, select wine, often scotch. Create nice melodies like a piano, with virtuous wild refrains allegro, playing great dances undercover, showing me all shapes discovered, with their white wings everywhere. There are no regrets, we lost despair. Our deep love made us happiest pair. We fly faster than plain blue air. Same noise your scream in the air. Thousands of stars saw in your hair. Same silence after love affair. Hundreds touches embrace on chair. Even I'm your first love and the last. All things surround us have blast. Our broken windows could not last. Touching and kissing you is a must. Told me you recuperate time lost. When you only wrote me by post. When your body and heart were frost. When you loved me in mind almost. You are so happy to be me deep in you. I must love you all day. What can I do? I have touched every place you want to. Start all over again with eyes too. This I love more, to touch you with eyes. I feel your body temperature rise. I feel your nipples hard and big size. I feel your wet tongue set on first prize. You show me loud and proud sex toys. Attention, I am not one of your boys. According your large smile like always, you are very close from the big noise. No chance for me, there is no choice. Even my effort to give you first chance, I finished first see your disgrace. Same you would do being my place. My love Africanized be mixed race. Your poison for me is too strong. It was better when we chat on that blog. Was space and time between us? To love me, you had to fly by the bus. And I had time search other young bees to make them mad on my knees. With no protection and no other fees. And eat their honey and milk in peace. I feel love from you mixed with violence. I hear only 120 dB noises, then penitence. I see your blessed smile in deep silence. Both have now a life in magic noilance. Pe marea mea,
auf meinem Mir. Bună, dragii mei, feți frumoși și cosânzene, am dispărut la mare, cufundat în lene. La marea mea nu curge sângele în vene. Ești în rai și nu te mai scol de vreme. E o mare caldă, verde-albastră și curată, în care liberi noi tot înotam odată. Ca un soldat brav, mort în armată, ca lacrimile vărsate de a sa nevastă. Nu mai avem dorințe oarbe neîmplinite, nu mai avem teamă, previziune, sentimente. S-au dus smarturile cu diamante aurite și diplomele noastre cu greu muncite. Nu ne mai vede nimeni incompetența, nici zâmbetele forțate și de complezență. Nu ne mai vede prostia dusă la demență, nici caracterul urât, făcut cioburi, zdreanță. Uite, stau pe mijlocul mării mele negre. Îmi vine apa, până la brâu, doar se vede. Văd vii lângă mine, cât poți tu de repede. Dar tu nu poți pluti, te neci în valurile grele. Ce pot să-ți fac eu? Nu am nicio putere. Sunt doar un suflet, plutind pe ape efemere. Văd că ești disperată și plângi de durere. Poate-i mai bine așa. Tot nu vroiai avere. Dar nu-i nimic. Eu stau aici pe marea mea. Doar sunt bărbatul tău iubit, nu altcineva. Asist ca Zeus, tăcut și calm, la drama ta. Și încerc să văd ce pot să aleg bun din ea. Ai dispărut deja de un ceas în adâncime. Poate-i mai bine acum, singur pe lume. Simt chiar o ușurare, nu mă țin de glume. Ai fost în viața noastră cu rele și cu bune. Dar deodată tu apar la suprafață. Rece, verde, la față, chiar albastră. Alge și metuze în loc de părul tău frumos, uriașă ca mine și cu un dinte scos, ochiul drept asimetric privind la mine, fără sutien și rochea lăsată în vine, o întrebare veche îmi revine în minte. Ce naiba mi-am pierdut eu timpul cu tine? Ai fost nevastă bună, dar de la o vârstă mi-ai amărât viața obtuză și îngustă. Ai făcut 6 facultăți, n-ai terminat niciuna. Ai profesat prin impostură și minciună. Te-ai dat mereu ce nu ești, de lume bună. Te-ai mulțumit cu rolul tău de văgăună. Așa că fii iertată și dă-mi ușor mâna
Să trecem împreună marea mea lagună. Nu mai suntem de acum printre cei vii. Nu mai bați capul zilnic cu prostii. Mergem de mână, așa, cu apa până la mijloc. Deși nu ne e teamă, nu putem sta pe loc. Căci altă grozăvie acum se întâmplă. Picioarele noastre patru în nisip se afundă. În jurul nostru marea, de rechine abundă, nu te las acum, nu pot să te las în urmă. Trebuie să ajungem la malul unde se văd zorii, să ne învingem frica de neant și toți fiorii. Aici, pe marea mea, depinzi numai de mine. Nu mai e nimeni să te apere, vezi bine. Nisipurile mișcătoare de la fund nu iartă. Eu nu mai am puteri, te trag, ești disperată. Măcar eu să ajung întreg, uite și munții. Nu-ți dă luciri, ori meandre ale minții. Acum te las, du-te la fund, la Hades. Mai am o șansă, nu se întâmplă des. Singur în lumea asta neagră de apoi, acum sunt singur, nu mai suntem doi. Uită pe mal, fripturi, cartofi cu usturoi. Cum sunt eu acum, așa veți fi și voi. Ha, ha, uită pe mama. Hei, mami, vin acum. Sunt mort, nu mai trebuie apă cu săpun. Vin de pe marea mea, ce ție îți plăcea. Sunt eu, fiul tău drag, nu e nimic a Ievea. Fă-mi și o salată de roșii, vinete și ardei copți. Să simt și eu odată că mă trezesc din morți. Ce dor mi-a fost de tine, iubită mama mea. Nu credeam să ne întâlnim din nou aici, așa. Stai jos la masă, iubitul, dragul meu băiat. Doar până acum pe tine tot te-am așteptat. Ai grijă să te saturi și să mănânci bine. V-am văzut pe amândoi. Unde e ea? Sigur, erați voi doi, tu și nevasta ta. Adu-o la masă, fugi, du-te după ea. Și apoi om sta toți patru, așa ca altă dată. La o stropel bun de pui și cu salată, friptură cu cartofi prăjiți cu usturoi, doar așa ați ajuns, soț și soție voi doi. Uite-l vine și tatăl tău, s-a dus să taie lemne. Acolo sus, pe cărare, ție-ți face semne. Vai, ce minunat, suntem acum din nou. Nu mai plâng și nu mai pare rău. Dar te mai rog ceva, sper că mă vei ierta. A fost mâncată de nisip pe marea mea. Te rog mult, nu mă mai întreba de ea. Vom fi toți, iar, dar numai trei, cum îți plăcea. Și de-i fi trist, la masă, tu să nu te miri. Eu sunt singur acum, auf meinen Meer.